Așa ai sărit cu banii. Te filmăm. Da, ia uite ce mișto arăt ea. Arăți bine, ia zi ceva de Să-mi dulce. pui biscudiuri. Să-mi spui biscudiuri? Să-mi pui biscudiuri, da. Ia zi, zile ceva la oamenii ăștia de dulce. Mâncam iar pula oamenii ăștia. Ia zi o poezie de aia. O poezie, pizda mea e de hârtie. Altceva ce să spui. Baia cu hai sictir. Hai sictir din fața mea, când bat pula în zeama ta, dă-mi o soră de-a mea ca tata să poftesc, că pula aia pe toți de casă vă putea. Era o pisică și mionea și pe aia o putea. Să-mi bag borat în stâna lui Bartu și în toată copiții și în pizda Aniții și în tocuferestii și în pizda nevestii. Hai mama, e că ai luat o razna, vezi, de asta te iubesc eu. Păi da, și eu de ce te iubesc? Tot că e razna și tu ca și O iau mine. și o razna? Păi uite că ai luat-o. De ce Să am mă pui luat-o? tu pe mine, femeie bătrână, să spui eu pulezuri în telefonul ăla. Păi lasă bre, că suntem aici în familie. M-aș fute rău eu. Rău? Rău, mai. Ai de viața mea. Rău, mă sui eu deasupra și să-l fut eu să moară măsa decât să moară mama. Hai mama, hai. Hai, Vă pupăm. vă pupăm. Mua.